dau bine matematic, ritmat flegmatic, un mesaj sedatic, setat socratic, organizatic, gramatica sporul. Ai voștri specii, suntem o generație. Vă iubește fratele vostru din suflet. Hai! Psihanaliza explică pula și pizda pe față camisa. Libidoul ne face carisma de la animalul erotic, narcotic, până la robot, pune frotic, captivul blocat și hipnotic, și te cunosc mult, spui o pacă, dar trag în spate-n paca, dar pe varin așa, strada, vrei ca nu fac plata, dă-te paca, dă drumul la petrecere! Din fața până în spate! Boxa, viola cu cora, nu strânge din mola, iarba și rola, tot care e ce ca pola. Mulțumim de suflet, man, mulțumim frumos, frații mei. Yeah. Cât ce faci?